Punctul și cercul. Colecționarul de amprente afective locuia într-un cerc de fum. Eu locuiam într-un labirint și nu puteam ajunge la el decât în zilele când îmi creșteau aripi. Uneori îl găseam balansându-se copilărește în cerc, strigând: ce altă pasăre ești azi! Alteori se mulțumea doar să-mi moaie aripa în nectar, făcându-și cu ea pe frunte semnul fricii. Însă niciodată nu uita să-mi spună că mai am aripi doar cât să mă întorc, căci eu locuiam într-un labirint și el locuia într-un cerc de fum. Iunie. E iunie și plânsul va da în pârg. În timp ce mările își strigă albatroșii, tristețea iar se înalță până în sfârg. Nu s-a schimbat nimic, doar anii ticăloșii. Împiedicată în geana mea de rouă la dominoul ochilor, eu pierd mereu. Așteaptă fructul verii să-l împărțim în două, o gură să muști tu și restul eu. E iunie și râsul va da în pârg în noaptea cea mai lungă, când tu știi că o să mă vinzi în cel din urmă târg pe-un fir de sânzian în care soarta ții. De scântec de sânziene. Nouă boabe de lumină, cât pe om gătesc să vină, ca mătăniile în gânduri, risipite în mii de rânduri. Duh de cer pe mări uscate, scaldă-te în singurătate. Floarea datului uitării, frământ-o în urzeala zării, dă de veste nouă sorie ecumenicelor flori, să poftească în cer pe prag suflet vieții mele drag. Să-i dea strop de ploaie spartă, cu nimeni să nu mă împartă. Să-i dea firele de vineri, ca să le înnodăm de tineri. Ca mătăniile în gânduri, risipite în mii de rânduri, nouă boabe de lumină, cât pe om gătesc să vină. Nefertum. Niciodată n-a plouat atât de mult în viața ta, încât să nu mai pot înnota în valuri de iarbă, să-ți salvezi de pe buze petale de extaz. Niciodată n-ai plecat. Totdeauna am venit. De pas. Hei, omule de dincolo de carne, întoarce-te la vânat în pădurea copilăriei. Sunt ciuta cu ochi de agată, care bea apă stătută din urmele pașilor tăi. Vino cu un răsărit de lună, acolo unde vântul își ține sufletul ascuns. E o vrajă veche, pe care numai tu o poți spulbera, vânându-mă.
privire. Lunecam de la un capăt la celălalt al punții suspendate de priviri, mai suspendată decât grădinile Semiramidei, minune scurtă a unei zile cenușii în care lumea se înghesuie între noi, așurând o prăpastie inexistentă. Pe desenul unei amiezi de toamnă, lunecam de la un capăt la celălalt al clipei de încântare. Chansonet. Tu locuiai într-o tristețe incompletă și s-a întâmplat prin ușa ta să trec. De atunci îți joc tristețea la ruletă. Ça vaut la peine de résister, mon mec. Pe alb din negru zarurile mis, ca vorbele din zodiacul tău astec. Catarsis prin tristețe ți-a fost scris. Ça vaut la peine de résister, mon mec. Duminica. Pe trepte de vis așteaptă, ca-n tribulațiile unui artist fotograf, picioare lungi, pale, pe care târându-mi le zic, hai, singurătate, nu mai mușca din covrigul fumului de țigară lăsat de un poet absent. Ia-ți micul dejun de aristocrată, concertul 26 pentru pian și orchestră de Mozart. E specialitatea casei doar. Șterge-te pe la botic cu talpa oterului alb al bărbatului până înțelegi că iubirile au fost inventate pentru nebunii care umblă duminica după o oglindă.